Pacienții întreabă, medicii OCH răspund. Ana din Brăila a fost diagnosticată cu steatoză hepatică și vrea să știe mai multe despre această afecțiune. Stăm de vorbă cu doamna doctor Loredana Hanzu Pazar. Doamna doctor, ce este steatoza hepatică? Da, cred că lucrurile astea ar trebui să se întâmple mai des. Este foarte important să explicăm pacientului pentru că, iată, ajungem la astfel de întrebări. Sunt absolut convinsă că și medicul care i-a pus diagnosticul, cel puțin parțial, i-a explicat. Dar la ora actuală avem atât de multe posibilități încât fiecare pacient caută singur, nu pe Dr. Google, după cum bine știm, și regăsesc acolo practic o cantitate de informație care oricum îi depășește și nefiind obișnuit să integreze, probabil că de aia ajung în situația de a ne pune aceste întrebări. Punctual, steatoza hepatică ca atare nu definește nimic altceva decât ceea ce noi numim tehnic degenerescență grăsoasă a ficatului. Sună urât, nu? Sună degenerescență grăsoasă. Ne închipuim că este ceva iremediabil, este ceva definitiv, înseamnă o distrucție. Da, termenul în sine, da, înseamnă distrucție, dar în cazul steatozei nu este nimic altceva decât înglobarea, da, particulelor de grăsime la nivelul țesutului hepatic. În cuvinte românești, practic ficatul se încarcă, da, gras, încercând să filtreze, pentru că trebuie să știm foarte bine lucrul ăsta, ficatul produce acele lipoproteine pe care noi le considerăm dăunătoare, nu? Despre care vorbește toată lumea, colesterolul bun, colesterolul rău, da? Dar tot el reușește să le metabolizeze astfel încât să le poată folosi în economia organismului. În anumite cazuri, cum este și cazul steatozei hepatice sau a ficatului gras, acesta depune un efort susținut tocmai în încercarea de a filtra aceste grăsimi. Cum se filtrează grăsimile? Să nu vă închipuiți că ficatul este un burete, nu, care oprește și toate grăsimile, la fel ca buretele de la bucătărie. Nu e chiar așa. Este vorba de niște receptori care se regăsesc la nivelul celulelor hepatice, receptori care sunt capabili să se cupleze numai cu un anumit tip de grăsime, o lipoproteinele alea despre care noi zicem că sunt rele, LDL-urile, nu? Pentru cei care au mai navigat pe internet. Acești receptori, cu cât sunt ei mai prezenți și cu cât moleculele sunt într-o cantitate mai mare, cu atât se vor lega mai bine de celula hepatică. În momentul în care se produce această legare, nu e nimic extraordinar. Veți spune, ce bine că am pe cineva care să filtreze lucrurile astea rele, dar înseamnă un lucru în plus din punct de vedere al ficatului, care și așa se ocupă de toată detoxifierea organismului nostru, și acest lucru în plus, pentru că vorbim de molecule mari cum sunt lipoproteinele, generează la locul respectiv un anumit nivel de inflamație. El trebuie să se lege, celulele trebuie să înglobeze aceste molecule lipidice și iată că dintr-o banală legătură pe care ar putea face dintr-un filtrat simplu, se transformă într-o, hai să-i spunem, întreprindere, într-o uzină de reciclat. Ei, această reciclare este foarte bună, este extraordinară, ne-o dorim, numai că depune un efort deosebit. Cu cât lucrul ăsta se întâmplă mai frecvent, asta însemnând, vă închipuiți, în cazul dislipidemicilor 24 din 24 de ore. Dislipidemic, când spun, mă refer la persoanele care au nivele crescute de colesterol. Se întâmplă 24 de ore din 24, fapt care pentru ficat înseamnă un consum enorm. Da? Închipuiți-vă că această întreprindere lucrează 24 de ore și în timp se produce uzura. Pe lângă uzură, aceste, hai să le spunem, depuneri, deși nu este corect din punct de vedere fiziopatologic și încerc să păstrez această linie, dar o să revenim, aceste localizări ale lipidelor la nivel hepatic ocupă și spațiu. Ocupă și spațiu care în mod normal ar putea să fie folosit în economia hepatocidelor. Ele încep să sufere pe de o parte din cauza muncii deosebite, pe de cealaltă parte din cauza spațiului pe care îl au ocupat. Noi știm toți că ficatul se regenerează, da? Unde se mai regenereze într-un spațiu care este deja ocupat de altceva. Și iată că se pornește un cerc vicios care în timp, da, poate să ducă la o afectare ireversibilă a ficatului. Câte feluri de steatoze hepatice sunt?
Da, este o întrebare foarte bună pentru că toată lumea s-a obișnuit, cel puțin cei care au căutat. Da? După cum spuneam, suntem deschiși, toată lumea are acces la informație. Pentru cei care au căutat, asocierea steatozei cu alcoolul, da, este un must-have. Lucrurile nu sunt chiar așa. Da? Steatoza hepatică sau ficatul gras, veți fi surprinși să observăm că apar la persoane care nu au alcoolul ca și aliment, tot așa, între ghilimele, sau nu îl folosesc în mod curent sau din diverse motive chiar au interzis acest consum. În principal, da, folosirea sau consumul de alcool sub orice formă, fie că vorbim de alcool în concentrații foarte crescute, da, târia, cum spune lumea, fie că vorbim de vin, fie că vorbim în special de bere, da, berea este un aliment care pe lângă alcool mai conține și carbohidrați într-o cantitate crescută. Deci, revenind, alcoolul este un foarte important, da, precipitant pentru aceste lipide. Pe lângă asta, el trebuie să fie eliminat. Cine detoxifiază, evident, întoarcem iarăși la întreprinderea noastră și anume ficatul, care este responsabilă de acest lucru. Pe lângă faptul că are ca sarcină să detoxifieze etanolul pe care noi îl servim din belșug alături de o masă copioasă, gândiți-vă că îi se adaugă și moleculele lipidice cu care trebuie să facă același lucru. Prin urmare, dacă vorbim de categorii de steatoză hepatică, da, putem să le împărțim în steatoză sau ficatul gras alcoolic, da, care este foarte ușor de diagnosticat din cauza dimensiunilor foarte mari ale ficatului, din cauza modificărilor importante ale enzimelor hepatice și, bineînțeles, ficatul gras non-alcoolic, da, sau steatoza hepatică non-alcoolică, care de obicei se asociază cu obezitatea, cu dislipidemia, cu diabetul zaharat în mod particular și, bineînțeles, cu diferite afecțiuni endocrine. Cum se manifestă steatoza? Nu vreau ca toți să se regăsească în această descriere. O să plec de la simptomele cele mai simple. Da? Totul începe cu o oboseală. Majoritatea așa spun, domnule, nu mai am, mă simt așa obosit, mă simt astenic, da, nu mai am putere, parcă nu mă mai țin picioarele, îmi vine să mă culc după masă. Toate aceste semne nu putem spune că sunt caracteristice musai pentru steatoza hepatică, ele sunt caracteristice pentru o suferință a ficatului în general. În funcție de gravitatea afectării, deci cu cât boala evoluează, da, ea poate să se traducă și într-o distrugere a hepatocitelor, distrugere a celulelor hepatice și atunci mi apare citoliza, îi spunem noi. Ne cresc transaminazele. O să vină, da, la medic și vor spune că au primit un set de analize foarte, foarte modificate. Cea mai importantă de departe este gamma-GT-ul, da? O altă enzimă care este strict destinată în a ne evidenția colestaza. Da? Iată că primele semne de suferință directă în stadiul chiar de la început al steatozei le regăsim. Încep să, pe lângă oboseală, încep să aibă tulburări digestive, inapetență, oboseală marcată. Cu cât deteriorarea se produce mai mult, putem să ajungem la semne clare de hepatită și, bineînțeles, ulterior ciroză hepatică. Da, o să spuneți, poate cineva cu steatoză să ajungă la ciroză hepatică? Da. Cu cât deteriorarea este mai mare, da, și aici mă refer strict la cei care au steatoza hepatică alcoolică, pentru că acolo porția de efort este foarte mare. Da? Repet, din cauza dislipidemiei pe de o parte, din cauza toxicului care trebuie epurat pe partea cealaltă. Am două agresiuni concomitente care vor duce la modificarea țesutului. Ce înseamnă modificarea țesutului? Da, noi știm, ficatul se reface, da? Întotdeauna ne dorim organe ca ficatul pentru că se pot recupera, dar țesutul nou format nu mai este un țesut cu aceleași funcții la fel ca cel original. Apar elemente de fibroză, da? Care în timp se vor transforma ficatul dintr-o întreprindere de succes într-un filtru, da, obstrucționat. Am fost diagnosticată cu steatoză hepatică, urmează tratamentul. Ce tratament recomandă medicul și care sunt șansele să țin steatoza hepatică sub control?
În momentul în care am fost diagnosticat, da, probabil că o să pară oarecum redundant să spun eu, acum trebuie să prevenim, da? Cea mai bună doctorie este prevenția, așa se spune. Evident că primul lucru trebuie să înlăturăm factorii care au declanșat apariția acestei steatoze. Și în cazul steatozelor alcoolice vorbim de eliminarea toxicelor de orice fel, da? Și aici trebuie să facem mențiunea că nu numai alcoolul în sine, da, este el un toxic, ci întreaga pleiadă de ajutoare ale noastre, adică medicațiile, pot să aibă un efect, da, hepatotoxic. Și iată că dacă de unul pot să mă salvez, de celelalte s-ar putea să am nevoie în permanență. Și trebuie cântărite foarte bine aceste elemente care concură la apariția steatozei. Dacă ne referim la cealaltă categorie, evident că acești factori implicați în apariție trebuie reduși la minimum. Adică, ce înseamnă asta? O să controlez foarte bine nivelul lipoproteinelor, nivelul lipidelor circulante, o să controlez foarte bine dieta, este deosebit de importantă, o să controlez foarte bine funcția ficatului. Știu că există acum, bineînțeles, e un deziderat al nostru să transformăm steatoza sau ficatul gras în ceva reversibil. Lucru care probabil că până mai ieri v-aș fi spus că este tehnic imposibil. Ce pot să vă spun în zilele noastre, odată cu evoluția medicinei, pot să vă spun că noi putem să-l oprim, da? Putem să-l facem un piculeț să regreseze, adică să mai reducem din inflamație și putem, bineînțeles, să păstrăm ceea ce avem în condiții intacte. Dacă s-a apărut totuși această afecțiune și vreau să vă spun că incidența este deosebit de, cel puțin la nivelul Europei, da, dacă facem comparația cu, înainte așa făceam, comparația cu ce se întâmplă peste ocean și cu ce se întâmplă la noi în Europa. Ei, nu mai putem să facem comparația asta pentru că oarecum ne-am egalizat. Ei aveau voie să mănânce orice, aveau alte nivele de colesterol, alte glicemii, da, totul era o lume liberă și posibilă. Lumea asta liberă a venit și la noi în Europa și iată că afecțiunile, da, endocrine, nutriționale au ajuns pe locul întâi. Implicit și steatoza hepatică. Și eliminarea acestor factori de risc care la ora actuală sunt cum să vă spun, o caracteristică, da, a comunității în care trăim este cel mai greu. Da? Este foarte greu și mă refer acum să nu vă închipuiți că steatoza începe la 50 de ani, 60 de ani, 70 de ani sau atunci când iau medicamente sau numai bețivii fac steatoză. Nu. Lucrurile nu se întâmplă așa. Ea, la semeni aterosclerozei, are un debut încă de la 20-25 de ani, puțin câte puțin, știți, cărămidă cu cărămidă, se adaugă acolo, ducând în timp la degenerescența asta grăsoasă și, bineînțeles că este cauzată în principal de modul în care ne alimentăm, de modul în care trăim. Revenind la factori pe care îi pot ajusta, îi spunem noi modificabil, da, trebuie să previn obezitatea. Este absolut obligatoriu. Da? Scad în greutate. Fiecare kilogram în minus înseamnă cel puțin 2-3 grame acolo de lipoproteine, care pentru mine sunt deosebit de importante în economia ficatului. Previn boli endocrine importante, cum este diabetul zaharat, pentru că odată instalat diabetul zaharat vorbim de o afectare microvasculară, macrovasculară, care deja îmi ia din mână responsabilitatea alimentației pe care o am. Vorbim de alte valori nutriționale, vorbim de alt tip de alimentație. De asemenea, hipotiroidia, da? Afecțiunile glandelor suprarenale, iarăși sunt situații foarte frecvente în populație pe care eu trebuie să le controlez foarte bine astfel încât să nu ajung la steatoză. Și nu în ultimul rând, bineînțeles, dieta. Ce mâncăm? Nu știm. Da. La ora actuală este destul de dificil. Omul evoluează pentru, știți, se spune că nivelul de dezvoltare al unei societăți depinde de mulțumirea, da, populației. Cu cât populația este mai mulțumită din punct de vedere organoleptic și vizual, adică miros, gust, ceea ce văd, cu atât, da, se simte mai fericită. Prin urmare, și toate alimentele pe care le întâlnim noi au suferit aceste modificări. Aceste modificări care ce înseamnă? Înseamnă, din păcate, o denaturare a structurilor nutritive pe care noi trebuie să le folosim în alimentație. Da? Una este să mănânc un piure de la cutie,
dar foarte bun la ora actuală, pentru că le dai la copii în 5 minute, piureul gata, nu? Și alta este să stai 2 ore să-l faci din cartofi, da? Diferența este că acel carbohidrat pe care eu am stat la înfiert și mi-am păstrat amidonul în el, nu-l voi mai regăsi în cutia care s-a transformat într-un, într-adevăr, aliment care are doar, hai să-i spunem, suport caloric și cam atât, adică îi asigură nivelul energetic și mai puțin nutrienți. Da? Deci cam așa se pune problema în privința prevenției. În privința tratamentului steatozei, ceea ce face bine ficatului, putem să spunem că reprezintă de fapt un tratament pentru steatoză. Bineînțeles că nu putem să vorbim de un tratament care să elimine cauza. Tratamentele care elimină cauza, în general, și este o discuție asupra căreia insist, sunt tratamente care vizează reducerea nivelului de molecule lipoproteice care sunt cauzatoare de această depunere de grăsimi la nivelul ficatului. În speță, nu vreau să dau nume comerciale, da? Vorbim de statine în principal. Statinele sunt responsabile de scăderea nivelului de lipoproteine. Problema e cu statinele atât de mult folosite, pentru că vă spuneam că am ajuns oarecum egal noi și cu partenerii de peste ocean. Au fost atât de mult folosite tocmai pentru prevenția aterosclerozei și prevenția acestor degenerări hepatice, cu anumite riscuri. S-a calculat vreme de 20 și mai bine de ani care este raportul cost-beneficiu. Cât de bine face o astfel de statină pentru afecțiunile care ne domină la ora actuală, adică afecțiunile cardiovasculare, și cât de rău face pentru ca și efect advers. Este adevărat că orice statină, ca și metabolizare și eliminare, acest lucru se produce tot la nivel hepatic. Din punctul ăsta de vedere, fără să fac niciun fel de reclamă negativă, orice statină reprezintă un element toxic hepatic. Și prin urmare, mă veți întreba, păi atunci cum să folosim o statină, nu, dacă ele însele reprezintă o travă pentru ficat? Da? În studiile care au fost efectuate, da, s-a observat că răul pe care îl face astfel de depunere la nivel hepatic este incomparabil mai mic cu ceea ce putem noi să obținem prin administrarea de statine. Este adevărat că încercăm să reducem dozele la un nivel minimal, astfel încât să obținem tot ce este mai bine cu cât mai puțin toxic. Dar da, într-adevăr, gestul alopat principal este să reduc aceste lipoproteine. Nu o să vedeți niciodată un internist care recomandă statina în cazul steatozei hepatice de la început, că nu o să o facă, tocmai din motivele pe care vi le-am enunțat anterior, dar se va iniția o terapie comportamentală, da? Un regim igienico-dietetic cât se poate de agresiv. Adică nu mai pune pic de grăsime, nu mai vorbim de porc, nu mai vorbim de pielițe, nu mai vorbim de toate alimentele, nu mai vorbim de prăjituri, da? Tot ce înseamnă compozit și gustos îl eliminăm din alimentație, fapt care ușurează enorm de mult activitatea ficatului și implicit îmi reduce nivelul de lipoproteine. Dar ce se întâmplă cu cei care nu pot să facă lucrul ăsta? Pentru că trebuie să știm că dislipidemia nu este întotdeauna vina noastră. Da? Există o categorie foarte mare de hiperlipoproteinemii care au componentă familială, componentă ereditară, care la ora actuală e foarte simplu de diagnosticat pentru că vorbim de gene. În acele cazuri punctuale, da, se recomandă folosirea unor astfel de medicamente hipolipemiante de la început. Și revin la ideea inițială că tot ce face bine ficatului este bun și pentru steatoză sau pentru prevenirea sau pentru încetinirea sau pentru oprirea ei. Da? Aici ne referim la substanțele care sunt absolut necesare pentru buna funcționare a ficatului. Că vorbim de arginina, care este, da, combustibil, practic. Este tot o proteină, dar este un combustibil de înaltă calitate necesar în buna funcționalitate a ficatului. Nu putem să o luăm în fiecare zi, nu o găsim decât la fiole sau la nivel perfuzabil. Da? Există pe piață sute de suplimente care conțin, pe lângă
vitaminele absolut esențiale bunei funcționări a ficatului, vitaminele din grupul B, pentru că toată lumea știe că B-urile fac bine la ficat, acidul alfa-lipoic, care iarăși este foarte, foarte bun pentru activitatea ficatului și pentru recuperarea lui, și bineînțeles să nu uităm de, și voi folosi aici cuvântul, este denumirea generică, silibinum sau silimarina, care de asemenea ne este necesară în recuperarea lui. Dacă, și vă spuneam că lumea de obicei este deosebit de informată la ora actuală, numai că trebuie să integreze foarte bine, dacă le privim așa deoparte, tratamentul pentru hepatită e bun și pentru steatoza hepatică. Cam așa trebuie să le gestionăm și este singurul lucru care trebuie să-l avem în vedere, este că odată diagnosticată, ea trebuie să fie tratată și urmărită în permanență. De ce spun lucrul ăsta? Pentru că sunt lucruri care depind foarte mult de conduita noastră alimentară și, bineînțeles, de comportamentul de zi cu zi. Și aici revin din nou la prevenția cu alimentația, obezitatea, sedentarismul și, bineînțeles, folosirea toxinelor din exterior. Prevenție, tratament, diagnosticare, toate acestea presupun o legătură cu medicul. De ce să vină OCH? Categoric, da, bineînțeles, pentru că beneficiem de mijloace de investigație de înaltă calitate, da? Vreau să-mi aduc aminte pe vremuri un ecograf, da, din acela mic portabil în care te întrebai oare să fie steatoză, oare să nu fie steatoză, da? Vorbim de imagini, cel puțin tehnica, da? Imagistica a evoluat deosebit de mult. Nu trebuie neapărat să facem un CT sau un RMN pentru ca să diagnosticăm o steatoză hepatică. Sondele sunt atât de performante la ora actuală și da, mulțumesc OCH că am posibilitatea să le folosim, astfel încât pot să stadializezi, da, steatoza hepatică cu o simplă investigație, da, care folosește ultrasunetele, adică cu ecografia. Nu este nimic extraordinar, la care, bineînțeles, se adaugă testele hepatice, care sunt atât destinate pentru evidențierea citolizei, cât și pentru colestază. Toate acestea sunt disponibile și la ora actuală nu mai este așa un challenge pentru nimeni ca să pună un diagnostic foarte bun. Pacienții întreabă, medicii OCH răspund. Urmăriți-ne pe rețelele de socializare, citiți informații pe site-ul och.ro și abonați-vă la canalul nostru de YouTube.